Vă prezentăm instalațiile pentru acest apartament. Intrăm în apartament și o să ne poziționăm într-un unghi cât mai bun, astfel încât să putem vizualiza cât mai bine întreg apartamentul. Fiecarei culori îi corespunde un anumit tip de instalație. Culoare neagră, instalație electrică. Culoare albastră, instalație apă rece. Culoare roșie, instalație apă caldă. Culoare gri, instalație aspirator. Culoare albă, instalație aer condiționat. Filmăm din partea de dressing înspre partea de living. Astfel, pe partea stângă avem dormitorul. Cum ieșim din dormitor în hol, avem în față tabloul general electric și instalația principală de aspirație. Pe partea stângă, în continuare, vom intra în baie. Culoarea gri corespunde instalației de canalizare. Pe partea stângă avem spațiu pentru mașina de spălat. În continuarea apartamentului, pe partea stângă, intrăm în bucătărie. Culoarea gri corespunde instalației de canalizare. În capătul holului intrăm în living.